Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Părinte, vorbiți uneori despre virtute intoxicată. Când anume o virtute este intoxicată? Virtute intoxicată este, de pildă, bunătatea aceea care vrea să placă oamenilor sau dragostea care are un interes. Când pornirile noastre nu sunt curate și punem în centrul virtuții ego-ul propriu, atunci falsificăm virtutea. Atunci virtutea noastră este ca un fruct necopt, care are puține vitamine, dar totodată își păstrează și acreala. Se poate ca eu să nu am virtuți, iar alții să mă considere virtuoasă? Rău este atunci când tu însăți te socotești virtuoasă. Părinte, se poate să nu-mi dau seama de adevărata mea stare duhovnicească și să cred că sunt virtuoasă? Se poate, dar, dacă ești atentă, vei vedea că nu ai dulceață lăuntrică și astfel îți vei da seama care este starea ta duhovnicească. Uneori, se poate ca cineva să creadă că are o virtute, deoarece a aflat pur și simplu despre anumite trăsături exterioare ale ei și le imită ca să pară virtuos. Aceasta însă nu este și nici nu va fi vreodată o virtute adevărată. Va fi trecută prin sită și cândva realitatea va ieși la iveală. Altceva este, de pildă, când cineva se nevoiește să nu vorbească, ca să nu-i rănească pe ceilalți, și să dobândească încet virtutea tăcerii, și altceva este să nu vorbească pentru a lăsa impresia că are virtutea tăcerii. Atunci se poate să rămână tăcut în afară, dar cu gândurile să flecărească în continuu, iar înăuntrul său să aibă o mulțime de patimi. După portarea din afară, ai zice că este un sfânt perfect, dar când se descoperă omul lăuntric, el este... Părinte, mă dezamăgește adevărata mea stare duhovnicească. Chiar și cele bune pe care credeam că le am s-au dovedit a fi nefolositoare. Care anume? Iată, sârguința pe care o credeam că o am s-a dovedit în cele din urmă a fi egoism. Nu este așa binecuvântat-o. O rocă are înăuntru diferite metale. Poate avea mult nisip, dar și cupru, fier și puțin aur. Dacă va fi băgată în topitoare, aurul se va separa. Ca aurul în topitoare, cum spune la înțelepciunea lui Solomon. Părinte, mă fură propriile mele patimi. Uneori mă fură iubirea de sine, alteori răspândirea în cele din afară. Dacă îi lasă cineva pe hoț să-l fure, se mai îmbogățește vreodată? La fel și tu. Dacă te lași furată de patimi, oare mai poți spori? Vei fi întotdeauna săracă, căci vei pierde tot ce aduni. Mă mir cum de te fură aghiuță, în timp ce tu ai putea să furi raiul. Părinte, dar de ce? Deși am dispoziția să mă nevoiesc pentru o virtute, totuși stau pe loc. Care este pricina? De multe ori nu avem maturitatea trebuincioasă pentru acea virtute. Văd însă că tu ai început să te maturizezi duhovnicește. De aceea, să iei aminte ca acum când vine vara și agurida se face încet miere, să păzești bine strugurii de ciori, adică de demoni, trăind cu smerenie și în ascuns. Părinte, dacă fac un bine, în cele din urmă îl pierd, fiindcă imediat mă mândresc. Știi ce faci tu? Faci miere, iar apoi îl lași pe aghiuță să ți-o fure și astfel rămâi doar cu osteneala. Așa cum prisăcarul amețește albinele cu fum și ia mierea, tot astfel și pe tine te amețește aghiuță cu fumul mândriei, îți fură mierea duhovnicească pe care ai făcut-o și apoi își freacă mâinile de bucurie. Adică îți fură darurile prețioase primite de la Dumnezeu, iar apoi se bucură. Tu ești isteață, cum de nu-ți dai seama de aceasta? De ce nu-l prinzi pe hoț, pe cel viclean care te fură? Părinte,
Dacă cineva simte că un dar pe care îl are este de la Dumnezeu, cum este cu putință să fie furat de ispititor? Este furat fiindcă nu ia aminte. Dumnezeu îl înzestrează pe fiecare om cu multe daruri, dar omul, deși ar trebui să-i fie recunoscător lui Dumnezeu pentru ele, de multe ori nu ia aminte și își atribuie cele pe care i le-a dat Dumnezeu și se laudă cu ele în sinea lui. Atunci diavolul cel viclean, ca un hoț ce este, merge și îi fură darurile, le otrăvește și astfel le face nefolositoare. Părinte, cum pot dobândi frumusețea duhovnicească? Dacă te vei nevoi cu râvnă dumnezeiască să dobândești aceste virtuți, vei dobândi frumusețea duhovnicească. Maica Domnului avea și frumusețea exterioară și pe cea lăuntrică. Cel care o vedea se schimba lăuntric. Acea delicatețe duhovnicească pe care o răspândea tămăduia suflete. Știți câtă misiune făcea ea cu frumusețea ei lăuntrică și cu puterea harului? La fel și oricare om, dacă lucrează duhovnicește și își șlefuiește caracterul, va primi har, iar sufletul său se va înfrumuseța. Părinte, omul care are harul dumnezeiesc își dă seama de asta? Înțelege anumite lucrări ale harului. Cel care îl vede își poate da seama că el are harul dumnezeiesc? Da, își dă seama de asta, fiindcă acela este trădat, să spunem așa, de harul dumnezeiesc. Vezi tu, virtutea nu se poate ascunde, oricât ar voi cineva să o tăinuiască, așa cum nici soarele nu poate fi ascuns cu o sită, deoarece trec destule raze prin găurile ei. Acela care are frumusețea duhovnicească pe care o dă virtutea, strălucește de dumnezeiescul har, căci omul, cu cât dobândește virtuți, se îndumnezeiește și este firesc să strălucească, fiindcă este, așa zis, trădat de dumnezeiescul har. Și atunci se arată oamenilor fără să vrea și fără să-și dea seama de aceasta, fiind slăvit în felul acesta Dumnezeu. Dezintoxicarea de patim și curățirea sufletului se răsfrâng și asupra trupului, care se curăță și el, căci curățirea pornește de la inimă. Prin circulația sângelui, inima transmite starea ei duhovnicească și trupului și astfel se sfințește omul în întregime. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre.